face odată cu detartrajul, atunci când ne curățim și piatra, se face și periajul profesional. Și cum trebuie să ne îngrijim corect pielea, este o problemă actuală, cu toții ne dorim să avem o piele sănătoasă, frumoasă, lipsită, corect, și băieții tot. Și ce trebuie să facem? Să exfoliem. Pentru aceasta se utilizează scrubul. Nu îi se recomandă să exfoliem mai des de o săptămână, pentru ca să nu traumăm celulele pielii. Apoi trebuie să fim foarte atenți la zona din jurul ochilor. Deci dacă exfoliem, dacă exfoliem, nu trebuie să exfoliem și zona din jurul ochilor, pentru că este foarte fină. Și trebuie să bem multă apă, 2 litri de apă pe zi. De ce? Pentru că nu există o piele frumoasă dacă nu ne hidratăm. Dacă nu conține destulă apă, atunci ea începe să se usuce, să apară probleme, noi ne uităm în oglindă și vedem că suntem mai obosiți, avem ceacăne sub ochi, atunci trebuie să consumăm mai multă apă. Și pentru ce creme pledăm? De ce este diferența? Pentru ce cremă pledăm vara și iarna? Vara trebuie să fie o cremă mai degresată, pentru ca să hidratăm bine pielea, iar iarna trebuie să fie invers, mai grasă. Și fondul de ten. Vara nu este bine să folosim fond de ten. Este mai bine să pledăm pentru o pudră. Dar dacă folosim fondul de ten, el este tot foarte important și este mai bine să fie cu protecție pentru razele ultraviolete. Iarna, da. Mai bine, adică poți, dacă ai o ocazie vară, poți să utilizezi și vara fondul de ten, dar să ai grijă ca să fie cu de protecție. Și părul. Toți ne dorim să avem un păr frumos, mai ales fetele, asta e bogăția noastră, frumusețea noastră și ce este foarte important este atunci când ne spălăm părul să nu îl teriem atunci când este ud. Pentru că când îl teriem când este ud, el se distruge structura lui și el devine uscat, lipsit de viață, adică nu arată bine deloc. Îl teriem atunci după ce se usucă. Trebuie să uscăm în mod natural, asta e cel mai bine și cel mai recomandat. Nu utilizăm fenul, nu utilizăm niciun fel de uscător, pentru că el nu deteriorează și la capăt el devine uscat. Și dacă doriți să-l vopsiți, numai decât să vă sfătuiți cu un coafor, cu un frizer, cu un stilist, pentru ca să vă spună care este culoarea potrivită, să nu ajungem în situații când este o culoare, da. Și încălțămintea. Încălțămintea este foarte importantă. Ea trebuie să corespundă piciorului. Chiar dacă este foarte frumoasă